Sorin joacă super. La 4 mese, 4 reșițeni, domnul Parfenie. Ați adus o echipă aici? Ați adus o echipă aici? Super beți ăștia, super. Super echipă, toți fost. Eu venit în gașcă de 4, toți la 4 mese. Posibil să joace toate. Aveți ceva club acolo? Da, da, au cluburi, Ateneu, Reșița, cluburi bune, TT Memory. Foarte, foarte bun club. Au voie să joace în amator, nu? Au, pentru că nu mai joacă în Superliga, s-au retras. Da, din cauza asta. Iar el nu crede, anul viitor nu cred că mai are nevoie. Dacă intră în divizia A, el nu mai are nevoie. Că de anul nu mai vedem, cred anul ăsta dacă mai vedem. Fii atent, 2-1. Incredibil.